Hai să trecem și noi de o mașină. Salut, să rămână să trăiți și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube. Salut! Am plecat de la Sibiu și am ales ruta Brașov-București, iar de la Brașov am luat-o pe Săcele pentru a vă arăta și vouă frumusețile din această zonă. Bine, să le vedem și noi, că recunosc că pe motocicletă nu le-am văzut până acum niciodată. Ce ar fi să le iau eu cu a doua pe aceste curbe. O scurtă analiză a Sibiului. Frumos. Ultima vizită a fost, cred că acum 4 ani, în decembrie, într-un decembrie. Și parcă arăta mai bine. Nu știu, așa un sentiment ciudat, și plimbatul seara prin Timișoara și prin Sibiu, parcă sunt în altă țară. Și de ce zic asta, și aici gândim amândoi la fel, lipsește muzica de la terase, ceea ce mă bucură nespus. Și când te plimbi în zonele acelea pietonale unde sunt terasele și te plimbi așa printre terase, dar chiar și atunci când stai la terasă. Bine, nu lipsea în totalitate, doar că este dată foarte încet. Dacă-s două terase alăturate, dacă la una e muzică, am văzut că la cealaltă nu exagerează. Adică nu e hărmălaia din București. Da, cel puțin în Timișoara, într-adevăr, am văzut în două locuri unde cânta un pianist, în fiecare loc cânta alt pianist, bineînțeles. În Sibiu era un pianist. În Sibiu, iar în Timișoara, în schimb, era o zonă în care chiar nu se auzea muzica deloc. Și pot să spun că nu m-a deranjat, chiar mi-a plăcut foarte mult. Și de asta mă duce cu gândul așa un pic la terasele din Germania, să zic, din partea asta a Europei, mai puțin balcanică și mai puțin latină. Bine, pe unde am fost noi în Croația, cred că într-un singur loc era nebunie, așa, era o promenadă din asta cu multe terase, dar nu era muzică. Și nici pe plajă nu era muzică, că asta era ideea. Pe plajă nu era muzică, nu erau ia cărnatul, ia gogoașa, ia porumbul, ia ceva. Nu era această nebunie cu concesionatul plajelor, chiar dacă am văzut că erau și hoteluri pe malul mării. Îți luai, dacă doreai, un din ăla de plastic, un șezlong de ăla de plastic. Dacă nu, îți puneai pe jos fără nicio problemă. Un prosop. Ce mișto au făcut aici pe dreapta. Da, să vezi. Nu. Arăta ceva cu lucru. Hai să trecem pe lângă ăsta. Că e verde. Că e verde, da. Hopa. Ai trecut? Da, cum să nu. Era semaforul verde, doar nu era să stau după o măgăoaie care mergea pe aici. Da, de când eram mic, am fost în zonele astea când eram mic. De când mă știu, drumul ăsta e numai într-o reparație continuă. Nu se lasă nici natura de la noi mai prejos. Și am luat-o pe aici fără să avem în intenție. Urma să fie destinația de astăzi acasă, București, dar am fost scoți de pe șine și mutați pe altele. Pe aici sunt urși? Sunt, dar stau la ei acolo în pădure. Au o fire mai retrasă, așa, sunt mai introvertiți.
mai introvertiți decât cei de pe Transfăgărășan. Acum să le ac de păr, nu? Nu, după cheia. Eu așa le văd aici pe GPS. Da? Atunci acum sunt. Sunt aici. Mie mi-arată GPS-ul. Vezi? Ac de păr. Ac. Și suna după alta și cu mastodonții ăștia. Mastodonții. Bine că n-avem mastodonții în spate. Chiar sunt grădă la viteza asta. Ia uite ce frumos. Uite, aici ne amintește de curbele din Croația, cu stânga asta aici. Și în jos te-ai putea închipui că e marea. Ți-ai putea închipui fâș valurile. M-am dus eu pe celălalt sens, dar intenționat așa, n-am mai vrut să o mai redresez, am lăsat-o în pace. Se dusese și mașina aia în față și mi-a închis culoarul așa. Taică-miu provenind din perioada comunistă în care trebuia să ții cât mai mult la bunuri ca să nu se uzeze, că nu le înlocuiai greu. Când mi-am luat permis îmi spunea această alternativă: dacă poți, tai curba și menajezi și cauciucurile și plăcuțele de frână, sau iei corect curba, te încadrezi în banda ta, bine, o tai în condițiile în care nu vine nimic din față și atunci și frânezi și forțezi și de cauciuc un pic, să tocești și să uzează și cauciucurile mai repede și plăcuțele de frână. Da, folosești frâna de motor. Anyway, oricum o folosești în curbă, că doar nu te duci ca tălâmbul, dar bine. Eu voiam să zic de unde vine tendința asta mea de a tăia curba dacă se poate, știi, din învățămintele părintești, care nu sunt tocmai în acord cu prevederile codului rutier, dar nu ne pasă. E platoul ăla unde sunt pe dreapta zone de camping, sunt multe corturi, acolo ai putea să treci de... Uite, hai să trecem și noi de o mașină. Nu l-am văzut. Mamă, frate! Pentru a înțelege ce prostie mare am făcut, haideți să vă arăt cum se vede de pe camera Marinei. Iar acum în slow motion. Nu l-am văzut pe ăsta. Vezi? Dar nu l-am văzut. Știu ce înseamnă, era linie continuă. L-am băgat pe ăla în câmp. Dar de unde a apărut, mă? Cum de nu l-am văzut? Din cauza soarelui, a fost era linie continuă, că era ușor curbat drumul. Vezi de ce e linie continuă? Nu, dar eu m-am uitat în zare și am văzut că nu vine nimic. Nu e din cauza culorii care s-a confundat cu iarba. Nu aveam nici demaraj, eram cu a 5-a, dar nu l-am văzut, frate. Dar nici eu nu l-am văzut, asta zic, adică am văzut mașină în față și nu înțelegeam de unde a apărut. Nu văzusem decât cisterna aia, în zare. Era o cisternă, ceva de genul ăsta. O greșeală. Linie continuă, asta zic, era linie continuă și ne-am băgat în depășire cât era linie continuă. Și am văzut în perspectivă că nu mai e, că era întreruptă, că ai văzut că pe urmă devenea întreruptă, știi? Și am zis să ciupesc un pic să încăpem amândoi. Eu oricum eram cu a patra, tocmai ca să am demaraj, că ai zis tu porțiunea dreaptă, am ăsta aici scorturile, pe aici zice Eugen. Nu l-am văzut, frate, nu vine să cred. Să nu faceți ca mine. Dacă ar fi să-mi reproșez încă ceva, în afară de faptul că n-am văzut mașina aia, este că am frânat numai frână față. Deci în momentele astea, și nu e prima dată când într-un moment din ăsta de mai sensibil, uit de frâna de picior. Uite, eu frânez cu amândouă. Mi-am impus cu niște luni în urmă. Și eu frânez de obicei cu amândouă. Nu, și în situații de pun piciorul în față, îl duc pe frână. România. Welcome to Romania!
Unul dintre cele mai dificile drumuri din călătoria noastră, dacă mai merg camerele. Bunul Dumnezeu a zis, aha, sunteți impresionați și fascinați de alte țări? Lasă că vă dau eu. Merge asta, mă. Cam atât pentru astăzi, ne oprim aici. Acum că ați văzut și grozăvia mea, pot să spun că e bine că am scăpat cu bine. Și bineînțeles, până data viitoare, să fiți veseli și sănătoși, vă pupăm!